Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Totul a început ca orice altă zi din viața lui Halil Ibrahim, până când un apel neașteptat a schimbat cursul gândurilor. La celălalt capăt al firului, o voce tremurândă i-a dezvăluit ceva ce nu și-ar fi imaginat niciodată. Fața lui, senină cu câteva secunde înainte, s-a transformat într-o expresie de uimire, apoi de neîncredere și, în final, într-un amestec de furie și dezamăgire. Avusese încredere, se dăruise complet, iar acum simțea că tot ce credea se destramă. Tăcerea care a urmat conversației a fost mai asurzitoare decât orice strigăt. Ore în șir, Halil Ibrahim s-a plimbat prin casă, încercând să proceseze vestea. Trădarea nu a fost doar față de el ca persoană, ci față de tot ceea ce reprezenta el pentru el. Loialitate, onestitate, adevăr. Simțea ca și cum o parte din sufletul ei fusese smulsă fără avertisment. Gândurile îi năvăleau prin minte, încercând să înțeleagă motivul, mobilul, momentul exact în care totul a început să meargă prost. Dar nu a găsit răspunsuri, doar și mai multe întrebări fără răspuns. Actorul, cunoscut pentru caracterul său calm și seninătatea în fața camerelor de filmat, trăia acum o furtună interioară greu de ținut sub control. Nu voia ca nimeni să-l vadă așa, atât de vulnerabil, atât de la limita emoțiilor. A tras toate draperiile, și-a închis telefonul și s-a cufundat în ecoul propriilor gânduri. Minciuna l-a durut mai mult decât realitatea. Pentru că dacă i-ar fi spus adevărul de la început, poate că ar fi acționat altfel, poate chiar l-ar fi iertat. Cea mai grea parte a fost să-mi amintesc fiecare clipă pe care o trăisem cu cei despre care știam acum că îmi ascunseseră lucruri importante. Totul a căpătat un nou sens. Privirile evazive, răspunsurile vagi, absențele inexplicabile. A fost ca și cum ai fi urmărit un film în care toți actorii știau scenariul, cu excepția lui. Și acum, că știa adevărul, se simțea folosit, ca o altă piesă dintr-un joc pe care nu fusese niciodată de acord să-l joace. Pe măsură ce orele treceau, Halil Ibrahim se calma pe din afară, dar în interior furia lui creștea. Nu era genul de persoană care să facă tam-tam, dar de data asta simțea că îi se depășise limită. Nu doar din cauza a ceea ce îi făcuseră, ci și pentru modul în care îi subestimaseră inteligența și sensibilitatea. Ceea ce l-a durut cel mai mult a fost faptul că avusese încredere oarbă. Și acum, acea încredere era zdruncinată și nu știam dacă aș putea vreodată să o recuperez. A decis să iasă la plimbare de dimineață, ca și cum ar fi căutat alinare sau poate răspunsuri pe care casa lui nu îi le mai putea oferi. A mers pe străzi goale, amintindu-și conversații din trecut, căutând semne pe care nu voia să le vadă la momentul respectiv. Fiecare pas îl îndepărta tot mai mult de omul naiv care fusese și îl apropia de unul mai puternic, dar și mai precaut. Știam că nu pot schimba ce se întâmplase, dar puteam decide cum să gestionez situația. La întoarcerea acasă, a găsit o scrisoare în cutia poștală. Aparținea cuiva implicat în toată afacerea și, deși a ezitat o clipă, a ajuns să o deschidă. Cuvintele scrise în grabă, dar cu sinceritate, încercau să justifice nejustificabilul. I-au vorbit despre frică, despre nesiguranță, despre faptul că nu vor să-l rănească, deși până la urmă l-au rănit mai mult decât și-au imaginat. Nu a răspuns imediat. A păstrat scrisoarea, dar nu a aruncat-o. Zilele următoare au fost un vârtej emoțional pentru Halil Ibrahim. Trebuia să înregistreze, să zâmbească, să se comporte ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, în timp ce în interior continua să se confrunte cu propriul haos. Dar chiar și în acea durere, a găsit o nouă sursă de putere. Și-a dat seama că și căderile servesc la renaștere, la privirea din nou cu alți ochi.
Arta, încă o dată, a devenit refugiul său. Ceea ce înainte l-ar fi distrus complet, acum îl transforma. Nu căutam răzbunare, nici măcar o explicație. Își dorea doar pace, să-și recâștige centrul, să înțeleagă ce avea de învățat din toate astea. Pentru că, dacă era un lucru în privința căruia era clar, acesta era că nu avea de gând să se lase copleșit de resentimente. El era mai mult decât atât, mai mult decât paguba pe care o suferise. A fost un om cu principii, cu suflet, cu adevăr. Într-o zi, fără avertisment, a vorbit cu persoana de care avea nevoie. N-a țipat, n-a mustrat. S-a uitat calm și a spus: știu deja totul. Aș fi vrut să-mi fi spus. Cuvintele, simple, dar ferme, au căzut ca o propoziție. Nu era nevoie de mai mult. În acea propoziție, Halil Ibrahim a spus clar că nu mai era același, că se schimbase, că crescuse. În ciuda a tot, nu a închis ușa complet. Pentru că, deși încrederea fusese zdruncinată, inima lui Halil Ibrahim nu era genul de persoană care să fie plină de ură. Am preferat să învăț, chiar dacă venea cu durere. Știam că fiecare experiență lasă cicatrici, dar și lecții. Și nu avea de gând să irosească niciunul dintre ele. Avea să se vindece, să se reconstruiască, cu aceeași demnitate cu care trăise întotdeauna. Cei din jurul lui au observat schimbarea. Privirea lui era diferită, mai intensă, mai profundă. Era încă amabil, dar acum cu o nouă precauție, ca cineva care nu se mai dăruiește complet până nu este sigur. Nu i-a devenit frig, ci doar mai conștient. A învățat că adevărul, chiar dacă doare, este întotdeauna mai bun decât o minciună confortabilă. În mijlocul tuturor acestor lucruri, Halil Ibrahim a găsit o nouă inspirație pentru a scrie. Cântecele sale au devenit mai întunecate ca ton, dar și mai sincere. Au vorbit despre durere, trădare, dar și despre speranța de a o lua de la capăt. Publicul, neștiind pe deplin ce trăise, a simțit acea energie nouă. S-au conectat cu el într-un mod diferit, mai profund. Au trecut lunile și, deși amintirea era încă acolo, nu mai durea ca înainte. Halil Ibrahim învățase să trăiască cu asta, așa cum trăiește cineva cu o cicatrice. Uneori doare, dar îți amintește și că ai supraviețuit. Acum mergea cu capul sus, privirea fermă și sufletul calm. Pentru că, deși a aflat adevărul în cel mai rău mod, a descoperit și cât de puternică poate fi. Și astfel, Halil Ibrahim a demonstrat încă o dată de ce este iubit nu doar pentru talentul său, ci și pentru caracterul său. Pentru că, chiar și atunci când viața le-a pus în dificultate, a ales integritatea. A ales să fie el însuși, cu rănile sale, da, dar și cu lumina sa. Și în aceasta, fără îndoială, rezidă adevărata sa măreție. Pascali.